a fost odată o mică prințesă pe care o chema albă ca zăpada și care locuia într-un castel împreună cu tatăl ei, regele, și cu mama ei vitregă, regina. Anii treceau albă ca zăpada, creștea și se făcea tot mai frumoasă, iar regina devenea tot mai invidioasă pe fiica ei vitregă. În fiecare zi, regina intra în camera ei de taină și întreba o oglindă fermecată. Oglindă oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? O vreme, de fiecare dată când era întrebată, oglinda îi răspundea, Tu, regina mea, ești cea mai frumoasă din țară. Dar veni și ziua în care oglinda îi spuse, Ești frumoasă, regina mea, dar albă ca zăpada este și mai frumoasă decât tine. Regina s-a mâniat cumplit. Chemă la ea un vânător și îi porunci să o ducă pe fată în pădure și acolo să o moare. Dar vânătorului se făcu milă de fată, așa că o cruță, iar albă ca zăpada își căută scăpare în adâncul pădurii. Când se făcu noapte, se cuibări în dărătul unui buștean și a dormi. Acolo o găsire a doua zicei șapte pitici care locuiau în apropiere într-o căsuță făcută parcă pentru păpuși. După ce fata se trezi din somn și le povesti ce i se întâmplase, fiind de felul lor bun la suflet, piticii o poftiră să locuiască în căsuța lor. Din ziua aceea, copila se îndeletnici cu dereticatul căsuței și cu gătitul. De fiecare dată când plecau la lucru, piticii nu uitau să o povățuiască să nu care cumva să deschidă ușa vreunui străin. Curând însă, regina cea haină află de la oglinda fermecată că albă ca zăpada trăiește și că a găsit găzduire în căsuța celor șapte pitici. Așa că, fiind și vrăjitoare, regina se transformă într-o bătrână, pregăti un coș cu mere otrăvite și plecă la căsuța piticilor. Albă ca zăpada se milosti videa și crezând că e o băbuță săracă îi cumpără merele. Apoi luă unul roșu aprins mușcă din el și căzu la pământ ca cerată. Mare a fost necazul piticilor atunci când, întorcându-se de la muncă, dă dură peste copila care zăcea pe iarba din fața căsuței. Și cum nu au reușit să o readucă în simțiri, piticii o crezură moartă. Așa că o așezară într-un coșciuc de cleștar ca să-i poată admira și pe mai departe frumusețea și o duseră într-o poieniță nu departe de căsuța lor peste câteva zile, lângă piticii care o jeleau pe biata fată, se opri din drumul său un tânăr și chipeș prinț. Tânărul o îndrăgi pe albă ca zăpada și se rugă de pitici să-l lase să ducă sicriul la castelul său. Inimoșii pitici se îndurară de el și îl dăruiră. Pe drum însă, slugile prințului scăpară sicriul din mâini și, din pricina zdruncinăturii, Bucățica de măr otrăvit sări din gâtul albei ca zăpada. Ea își reveni în simțiri și cei doi tineri se îndrăgostiră pe dată, în scurt timp făcură și nunta și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.